Sunt mai multe sweep-uri din SpiderGuard pe care o să le vedeți pe YouTube și care ar putea funcționa la un moment dat. Atunci, deci asta o spun mai ales pentru cei care veți fi prinși în SpiderGuard. Stai, te rog, în genunchi, gardă închisă. Dacă plecăm, hai să ne învârtim un pic. Dacă plecați din poziția asta și o să-l vedeți pardon, pe celălalt, că începe să vă controleze mânecile. Și asta e o priză foarte bună. Asta este o structură de prize foarte bună. Foarte bună. Sunt mulți jiu-jitari de ăștia la nivel înalt care folosesc double sleeve control. E un băiat la noi, îl cheamă Andrei, care folosește genul ăsta de prize. E centură mov, de-abia e centură mov, proaspăt făcut. Și dacă îmi prinde genul ăsta de control, mi este extraordinar de greu să-i fac orice. Ba mai mult, mă trezesc că sunt într-un flux defensiv continuu până când nu scap de măcar una dintre prize. Nu, efectiv nu am ce să-i fac. Bun, deci dacă sunteți în genunchi, a prins double sleeve control, a făcut poate un hip escape, a venit cu un picior în biceps și rămâi în genunchi, e sweep sigur de aici. Pentru că în momentul în care îți dă cotul peste cap, n-ai unde să te duci, pici pur și simplu. N-ai în ce să te sprijini. Și o să vezi că sweep-ul clasic nu este neapărat cu talpa în șold, este și un fel de scissor sweep aici. Ok, ăsta nu, să știți că nu o să meargă, adică nu e genul de sweep care să funcționeze cu cineva care știe jiu-jitsu, pentru că în momentul în care eram în gardă închisă și am pus talpa în biceps, el se ridică imediat. Și o să vrea să ducă în spate, să strângă genunchii, să strângă coatele, să facă treburi de genul ăsta, ok? Și de aici începe de fapt bătălia în care eu vreau să rup priza, să pun SpiderGuard-ul, să pun lasso-ul, whatever, ok? Asta e altă poveste cu lasso-ul și așa. Încă o dată vreau să facem aceeași chestie, vreau să ne mai uităm o dată la ea. Deci plecăm cu talpa în șold și vreau să facem o chestie în plus, da? Foarte, foarte scurt. Talpă în biceps. L-am tras spre mine. Aici poți să prinzi direct piciorul. Deci nu e neapărat, cum v-am arătat, am ajuns aici, pun talpă în biceps, după care prind piciorul. Odată ce am ajuns, ce mi-a venit piciorul aici, l-am prins. Talpa asta rămâne în șold. Împing, vreau să existe tensiune. Trag de mână, împing cu talpa, trag de mână. Talpa asta la altă se duce în... odată ce am prins glezna și talpa care am avut talpa care este în șold, se duce în biceps și acum pot să fac switch-ul ăsta de picioare. Deci ceea ce vreau să vă spun este că nu e o rețetă fixă, sunt unii pași care merg inversați. Am făcut treaba asta, am luat piciorul la sub braț, m-am dus în X-guard, adică am băgat primul picior de X-guard, piciorul meu stâng se înfășoară pe șoldul lui, genunchiul meu stâng împinge, vreau să-i expun lateralul, vin în X-guard și cum era mai devreme, împingeam, trăgeam de mână și îl balansam încolo, da? Acum vreau să facem altfel, vreau să-l trag spre mine, împing și după aia îl inversez, adică am o reacție în plus. Trag de mână, mă ridic pe cot, trag genunchiul, fac asta, încep să mă duc în iombeli, mă încurcă piciorul ăsta, îl dau la o parte, pun presiune cu genunchiul pe șold, scot piciorul de aici și ajung în iombeli. Da? Deci, sunt în poziția asta. Ok? Dacă simțiți că piciorul ăsta e aproape, puteți să vă duceți direct după el. Talpă în biceps. Adică avem niște scurtături aici, da? Picior în sol. Bum. Am băgat piciorul la sub braț. Fac podul, sprijinându-mă cu piciorul meu drept pe cotul lui. Fac asta. Am băgat piciorul. Schimb unghiul. Schimb piciorul. Trag genunchii la piept. Contrareacție, da? El vrea să se deplaseze exact. De multe ori, dacă văd că nu pică când trag genunchii la piept, pot să fac switch de prize și să-l balansez peste cap. Dar tocmai asta e faza, că el, dacă știe care e treaba, o să vrea să se ducă în spate și în momentul în care s-a dus, în stânga lui. Și în momentul în care s-a dus în stânga lui, îl ajut și l-am inversat.
Trag genunchiul, dau piciorul la o parte, niombeli. Ok? Hai să facem treaba asta cu scurtătură, dar băgăm contrareacția asta. Mai bine o dată, Bogdan. Adică sunt cu tălpile pe șold, am prins piciorul, talpă în biceps, bum, 1. Talpă în șold, talpă în sol, mai fac o dată, 2. Genunchii la piept, hop. Ok? Shall we do it? Ok, vă mai arăt un detaliu pe care nu-l facem și mai facem o tehnică care are legătură cu tehnica asta la altă. Deci odată ce am ajuns în genul ăsta de control, X-guard-ul ăsta hibrid, să zicem, pot oricând, dacă văd că în momentul în care îl împing încolo și îl face postură, să nu-l duc în față, fă postură, fac asta. Ok, deci e un sweep clasic din X-guard ăsta, dar pe ăsta o să lucrăm la X-guard, deci nu vreau acum să mergem în zona asta. Unde vreau să mergem în ce zonă vreau să mergem acum? Aceeași reacție a lui. Deci plecăm direct de aici ca să economisim un pic de timp din poziția asta. Aceeași reacție a lui, deci vreau să trag picioarele spre mine, îl împing, el face postură. În momentul în care face postură, pentru că greutatea lui se deplasează în sus, pot să trag iar picioarele spre mine, am prins glezna și l-am răsucit în corp. Ok? Aici, cine știe cu footlock, prinde genunchiul, împinge genunchiul în lateral, se răsucește pe umăr, cap, celălalt genunchi. Observați că în continuare am păstrat structura X-guardului la piciorul lui. De ce? Ca să nu vină cu piciorul lui stâng să se apere, ok? Și fac footlock. Dacă nu știți cu footlock sau dacă nu vreți cu footlock, deci am control pe ambele picioare, scot piciorul ăsta de aici, fac ridicarea de siguranță. Și am ajuns într-o poziție de depășire de gardă, într-o gardă deschisă. Pe ținând cont că am ambele picioare sub control, pot să lansez torean sau ce îmi place mie să fac. Adică ce îți place ție să faci. Hai să schimbăm un pic unghiul. Deci, plecăm direct din situația unde am ajuns, în care am ajuns, aici. Trag spre mine, împing, pardon, trag spre mine, împing, el face postură, mai trag o dată spre mine, dacă îl văd că face postură. Nu e nevoie de fiecare dată să mai trag o dată spre mine, pentru că de multe ori pot să prind direct piciorul aici. Dar de data asta vreau să mai trag o dată spre mine, vreau să mă învăț chestia asta, să împing, să trag, să împing, să trag, ok? Am prins piciorul și atenție, sweep-ul se produce ridicând șoldul. Am ajuns acolo, continui să controlez piciorul, ambele picioare de fapt, trag piciorul pe sub mine, ridicarea de siguranță și avem sweep-ul, ok? Atât pe ziua de azi, repetăm încă 4 minute, după care dăm drumul la sparring 3 de 1.